Sfântului Său Antonie, când înălțăm rugăciune către cer, ne ascultă, se învoiește cu mijlocirea Sfântului Cuvios Antonie și noi primim împlinirea cererii cele de folos. De aceea și în seara aceasta să ne rugăm Sfântului Antonie și să-i zicem: Sfinte Cuvioase Părinte Antonie, ai trăit pe pământ ca și noi, dar ai sfințit peștera unde te-ai nevoit și te-ai luptat cu demonii și nu te-ai descurajat, te-au amenințat cu moartea, dar tu căutai viața cea mai presus de moarte și nu te-ai înspăimântat de moarte, știind că moartea trebuie să vină. Și te-ai suit în munte, scăpând de patim și de ispite, și te-ai luptat de pe munte și ai ajutat în vremea ta pe monași și pe creștini să lupte cu cel viclean și le-ai dat calea către cer. Dă-ne și nouă lupta cea bună să luptăm, calea către cer să o dorim, bucuria lui Dumnezeu în sufletele noastre să o primim și să o simțim. Și pe tine, avându-te rugător, rămâi cu noi în rugăciunile noastre și pregătește-ne și nouă locaș în cerul cel sfânt al lui Dumnezeu, unde te-ai sălășluit, ca să fim cu tine și cu toți sfinții la ceasul sfârșitului nostru, rânduiți în cerul cel sfânt al lui Dumnezeu. Amin. Iubiți credincioși, felicit pe Părintele Florinel, care a avut curaj să vină aici să facă această biserică atât de frumoasă. Îl felicit și îi mulțumesc domnului primar Nicolae Matei, pe care l-am rugat personal să ia aminte dorința Părintelui Florinel și a credincioșilor a dumneavoastră. Și iată, prin jertfa dată de la primărie, s-a ridicat această biserică. Urmează catapeteasma și mobilierul. Este cu adevărat cea mai frumoasă din bisericile de lemn pe care le avem. Atât de frumos întocmită și încă nu este împodobită îndeajuns, dar te copleșește. Este o biserică vie, pentru că lemnul rămâne viu. Și când noi ne rugăm, simțim această participare la rugăciune a lemnului viu, a pădurii din prejurul nostru, care este martoră la rugăciunile noastre. De aceea, iată, sunt bucuros că am venit să facem primul hram la această biserică și sperăm ca la anul să avem și catapeteasma și mobilierul și această biserică, sau chiar anul acesta, la viitorul hram, sigur vom avea, dar vom veni să sfințim catapeteasma și ce va mai trebui. Este o mare bucurie această biserică, iar ocrotitorul bisericii a fost ales ca toți să aveți alinare, pentru că Sfântul Antonie cel Mare este cel care așteaptă rugăciunile noastre. Este bucuros să ne caute și ne caută în biserică. Duhul Său ne caută în biserică și când ne găsește în rugăciunea cea vie și curată, ne îmbrățișează și ne împlinește rugăciunea. De aceea îl felicit pe Părintele Florinel și pe Părintele Conslujitor, care a venit mai la gata, Părintele Angel, și mulțumim tuturor preoților din Năvodari care au arătat solidaritate și cu adevărat comuniune, care sunt întotdeauna
și cu gospodarul acestui oraș solidar și când ne este bine și când ne este greu. Și dumneavoastră sunteți cei care vă lăsați prinși în năvodul cuvintelor părinților care vă păstoresc. De aceea vin la năvodari cu multă bucurie și cu emoție, că întotdeauna bisericile sunt prea mici când vin și curtea este și ea plină de credincioși ca și biserica. Atunci când am văzut atâția credincioși afară, credeam că nu-i nimeni în biserică. Dar era și biserica plină și curtea plină. Vă felicit și vă doresc ca să rămâneți rugători la sfinții care vă ocrotesc bisericile. Avem pe Sfânta Parascheva, avem pe Maica Domnului, avem pe Sfântul Nicolae, avem pe Sfântul Antonie, cei care sunt cu adevărat sfinții ocrotitori ai acestui oraș. De aceea să ne rugăm la sfinții care ocrotesc orașul acesta, să ne fie aproape și să vă fie tuturor aproape, să vă ridice din necaz, din boală, din îndoială și din neputință și să vă înfățișeze înaintea bunului Dumnezeu. La mulți ani tuturor, bucurie, pace și binecuvântare prin mijlocirile Sfântului Cuvios Antonie cel Mare. Amin. Mulțumim și noi în preasenția voastră pentru emoția și bucuria pe care ați sădit-o astăzi în sufletele noastre, prin prezența la împreună rugăciunea noastră, știind foarte bine că agenda în preasenției sale este atât de încărcată, încât vă dau doar un exemplu astăzi, fiind la arhiepiscopie, fiind la facultate, fiind în parohii. După ce pleacă de la noi, merge și priveghează toată noaptea și după priveghere urmează liturghia, ca mai apoi să plece la Ierusalim. Lucrul ăsta se întâmplă nu ocazional, se întâmplă zilnic. De foarte multe ori mi-am pus întrebarea: cum poate un om să reziste unui asemenea program? Și am găsit un singur răspuns, acela că numai un om cu puterea, cu dragostea și cu purtarea de grijă a lui Dumnezeu poate să facă ceea ce Înalt Preasfințitul face atât pentru noi, cât și pentru celelalte parohii din cuprinsul Arhiepiscopiei, ba mai mult decât atât, și în celelalte parohii din țară. Sigur că mulțumirile pentru vizita Înalt Preasfinției sale nu se opresc aici. Mulțumirile noastre vor fi tot timpul, pentru că binecuvântarea Înalt Preasfinției sale face ca biserica noastră să vieze, face ca biserica noastră să adune din ce în ce mai mulți credincioși, lucru care ne bucură și în felul acesta așteptăm pe Înalt Preasfințitul Părintele nostru Teodosie de fiecare dată când îi permite timpul să ne viziteze și să ne binecuvinteze cu binecuvântarea sa. Mulțumim asemenea și domnului primar Nicolae Matei, care îl tot caut cu privirea și nu-l găsesc. Probabil că problemele l-au copleșit, dar avem aici pe domnul viceprimar Florin Chelaru, întreaga suită de consilieri, onorați invitați, care cu atenția și grija pentru problemele și activitățile pe care le au legate de acest oraș, iată că, așa cum spunea și Înalt Preasfințitul, nu au neglijat și nu au trecut cu vederea nevoile acestei parohii. Ne bucurăm astăzi de o bisericuță frumoasă, ne bucurăm astăzi de o bisericuță unică ca arhitectură de lemn, lucru care trebuie să fie pus și mai mult în valoare de acum înainte, chiar dacă biserica s-a ridicat, s-a conturat,
ea trebuie să se îmbrace cu o haină, atât pe interior cât și pe exterior. Nădăjduim că acest ajutor pe care l-am primit de la primărie nu se va opri aici, ci va merge în continuare până când această bisericuță, acest sfânt lăcaș, se va desăvârși întru totul. Nu în ultimul rând, aș vrea să vă mulțumesc tuturor credincioșilor care sunteți aproape de noi cu timp și fără timp la împreună rugăciunea noastră și mai cu seamă împlinind toate activitățile și toată misiunea bisericii așa cum se cuvine, dădăjduind că vom primi fiecare dintre noi în felul acesta binecuvântarea lui Dumnezeu și mijlocirea Sfântului Antonie cel Mare. Vă spunem la mulți ani și Dumnezeu să vă binecuvinteze!